Ce făi? Nu mai te mai... Filmează-mă că faci și cum face eu. Hai, adu-te tu. Bine, să văd. Dar filmează, să nu-ți ia telefonul. Deci eu vreau să o filmez pe YouTube. Asta știi cât o să aibă. Tăietorul. Vino. Eu, măcelarul. Arma albă în dreapta. Nu, dă-mi coadă. Hai. Te bucnesc, mama. Pe YouTube te pun. Vezi? Închisul. Omoară găină, vie. Hai mai găsim. Să ducă în fața mașină. Dați-mi cuțitul. Și cu nițigaș, uitați. Nu mai vreau să fie nițigaș, pierde aventura. Săraca. Nu pot să văd. Săraca. Nesimțit. Nu pot să văd. Dar nu trebuie să-i dăm gâtul de tot, nu? Dă-i gâtul, De tot. Nu e de tot. Să nu sară pe mașină. Nu, că te dai așa un pic jos. Nu. Să sară pe mașină. O dai de tot. Hai, cu aia. Gata. Păi dar cum ai... Nu mai se lasă, să taie cablul de picioare. Cablu. Dar cum ai... Taie aia de picioarele. Nesimțit.